Primul punct pe ordinea de zi a Colegiului Prefectural din luna februarie a fost reprezentat de raportul de evaluare a rezultatelor activităților desfășurate de instituția prefectului județul Dâmbovița în anul 2017. Prezentarea a revenit în sarcina subprefectului Florin Amureșan, care a citit cele 51 de pagini fără să o asculte nimeni. Instituția prefectului este o instituție publică cu personalitate juridică, patrimoniu și buget propriu care își desfășoară activitatea în conformitate cu prevederile Constituției României. Șefii de instituție au încercat să își mențină atenția asupra celor prezentate, însă plictiseala, dar și somnolența, cel mai probabil generată de vremea capricioasă, și-au spus cuvântul. Astfel a început și fâțâiala pe scaunele incomode, dar și butonarea telefoanelor din dotare. În urma exercitării controlului de legalitate asupra actelor emise adoptate de către autoritățile administrației publice locale, au fost formulate 68 de acțiuni la instanțele de contencios administrativ, solicitându-se instanței de judecată anularea actelor apreciate ca fiind nelegale. Raportul a fost curtat abia spre final, când auditoriul deja făcea semne că s-a plictisit. Ați putut constata că n-am intrat foarte mult în detalii. Ce am reușit cu raportul ăsta de evaluare e că am obținut zâmbetul presei. Ne va încuraja să ținem conferințe de presă la lună, la două, la trei luni. Astea sunt realitățile cu care se confruntă serviciile publice ale statului. Conferințele de presă regulate ale instituțiilor publice ar scuti pe toată lumea de astfel de situații jenante în care sunt prezentate rapoarte interminabile într-un limbaj de lemn pe care nu le ascultă nimeni. Problema este că aceste conferințe nu se organizează la toate instituțiile statului.